Îmi doresc să văd magia caravanului cu sora mea. Dar e mai bine să nu venim. Ți-a răspuns? Trebuie să mergem. Ai uitat ce a făcut data ultima dată când am încercat să plecăm? Dar venul de anul acesta la caravan este dorință. Cum ai făcut să uiți de visul nostru? Am trăit o viață mai bună alături de logodnicul meu. Un om pe care nici măcar nu-l cunoști. Scarlet, eu chiar vreau să mergem la caravan. Și vreau să vii și tu. Este mai bine așa, soră. Viața înseamnă mult, mai mult decât să rămâi în siguranță. Înainte de a pătrunde în lumea caravanului, trebuie să știți că ceea ce se află dincolo de această poartă poate să vă minuneze sau să vă sperie, dar țineți minte că totul este doar un joc. Este dispariția surorii tale. Dacă vrei să ajungi la nunta ta, trebuie să o găsești înaintea tuturor. Ești pregătită să-ți spun ce văd în viitorul tău? Îți voi răspunde la o întrebare. Alege cu grijă. Este Julian o persoană bună și cinstită cu adevărat? Dacă îți păsa cu adevărat de sora ta, trebuia să mă întreb de ea, nu de Julian. O să moară dacă nu o găsești. Nu! Nu mergem la caravan! Pe care dintre cele două oficiale mele le-ai gustat? Cred că s-a făcut o greșeală. Eu nu fac greșeli. Îți mai dau o singură șansă! Scarlet a fost. Te-am avertizat în legătură cu asta. Fiu captivă în casă logodnicului tău sau să trăiesc cu tata, prefer să mor. Evi, tu mori! Așa, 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 bravo, bravo! Woo!